Reformatorul, de George Dobărcean. Întinde brațul și din pălărie încep ca prin minune să iasă. Un papagal, un iepure de casă, cutii, panglici, o întreagă florărie. Dar Hocus Pocus o lasă binișor cu gura în jos, iată boscărie. De sub joben apare o farfurie cu un șnițel bine garnisit pe masă. Așa, mereu și vulgul cască gura la cel ce pare că a învins natura. El concurează cu copiii mulți. El din nimic îți dă fripturi și poame și totuși rabdă uneori de foame. E fabricantul nostru de iluzii. Bivolul și Coțofana, de George Topurcean. Pe spinare a un bivol, mare, negru, fioros, se plimba o coțofană, când în sus și când în jos. Un cățel, trecând pe acolo, s-a oprit mirat în loc. Ce mare dobitoc! Nu-l credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cucetând așa, se trage în dărăt să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolul în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. Apucat cam fără vești, bivolul a tresărit, dar i-a fost de ajuns o clipă să se scuture și apoi să-l răstoarne, să-l ia-n coarne și cât colo să-l arunce ca pe o zreanță în trifoi. Ce-ai crezut tu, oare, javră? Au crezut ai că sunt mort? Coțofana treacă meargă pe spinare o supor, că mă apără de muște, de țânțar și de tăun și de alte spurcăciuni. Pe când tu potaie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te car degeaba în spate. Musca la Arat, de al doilea. De la Arat un plug venea încet spre casă, iar la un bou pe jug o muscă se așezase. Iar ei spre întâmpinare o altă muscă în zbor îi face întrebare. De unde e, soră dragă? Și mai întreb de unde? Ei, musca îi răspunde cu un aer supărat. Nu pricep ce facem? Nu vezi că noi ne întoarcem din câmp de la Arat? Spre lauda deșartă, mulți spun, noi am lucrat, când ei lucrează în faptă ca musca la Arat. Thank you.
pe urși, lei și alte câteva, care crede spre sine că prețuiești ceva, de se trag din neam mare. Asta e o întâmplare. Și eu poate sunt nobilă, dar să o arăt nu-mi place. Oamenii spun adesea că în țări civilizate este egalitate. Toate au schimbare și lumea se cioplește. Numai pe noi mândria ne mai părăsește. Cât pentru mine una, firește cine știe că o am de bucurie, când toată legioana, măcar și cea mai proastă, câine să dea-mi zice, nu domnia voastră. Așa vorbea de una scumbă oarecare, Samson vlog de curte, ce lătra foarte tare. Cățelul samurache, ce ședea la o parte, ca simplu privitor, auzind vorba lor, că nu au mândrie, nici capriții de șoarte, se apropie îndată să-și arate iubirea ce o are pentru ei. Gândirea voastră, zise, îmi pare minunată și sentimentul vostru îl cinstesc, frații mei. Noi, frații tăi, potaia, o să-ți dăm o bătaie care să pomenești. Cunoști tu cine suntem și ți se cade ție lichia nerușinată astfel să ne vorbești. Da. Dar ziceați? Te întreb eu ce ziceam. Adevărat vorbeam, că nu iubesc mândria și că urăsc pe lei. Că vă egalitate, ha? Nu pentru căței. Vulpea liberală, de Grigore Alexandrescu. Vulpea fără încetare strigă în gura mare, că de când elefantul peste păduri domnește, trebile mele la vale și lumea pătimește, că este nedreptate, că va să cheltuiască veniturile toate pentru masa crăiască. De-asta elefantul, cât a luat de știre, temându-se cu dreptul de vreo răsfrătire, pepure la vulpe cu un bilet trimis. O invită la curte, o îmbrățișă și zise: am aflat și puneată că ai mare talent, vrei să te pui în pâine și începând de mâine îți dă cu mulțumire ca un semn de cinstire al găinilor noastre întind departament, caută-ți bine treaba. Pe seama mea te lasă. Ajunse acasă, în ziua viitoare, vulpea veni la adunare. Dar însă obloșită, pe sub barbă legată și cu un lipar mare la cap înfășurată. Ce-ai niște astfel? O treabă toate. Îmi e rău de-aseară, îmi e rău cât se poate, și cu trei bilețări să mă lăsați în pace. Știe craiul ce face. El neîncetat gândește la al obștii folos. Adio, sunt bolnavă, m-am înecat cu nos. Cunosc mulți liberali, la vorbă-i se întreg, dar până în sfârșit, coase se înnecă. Oh,
Pe vremuri, caproaia și surioara Juncă s-au însoțit cu leu, un staroste trufaș, în obște, la câștiguri și pagube părtași. Și capra, mi se pare, tot iscodind prin luncă, a avut noroc în lanțuri un cer frumos să vadă. Și le trimise vorbă să-i cheme la prânzare. Veniră toți și leul i s-o păti pe gheare și împărțind patru pe loc întreaga pradă. Întâia parte nu e de mirare, pe drept cuvânt se cade s-o iau eu, ca leu. A doua îmi închipui că știe fiecare, e dreptul meu, ca dintre toți mai tare. A treia îmi revine ca mai vitea, firește. O, iar dacă de cioți vârta patra întrăznește măcar să se atingă vreun ortac, bucăți-l fac! Corbul și vulpea de la fonten, șupând un corb pe o creangă hohoțat, ținea în clonț un bos de caș curat. Adevenită de mirosul cașului, cu mătrai vulpei spuse așa bărbașului. O, să ne trăiți mulți ani, Maria voastră, că sunteți zău ca din cutie scos. Iar dacă ați avea și glasul mlădios, pe cât vă arată penele frumoase, mă prind ca să fii vreo pasăre măiastră. Corbul, auzind-o, pe gânduri nu mai șade, deschide ciocul, prada cade, și vulpea, înghițind-o, îl descălește. Bade, lingușitorii, nu știai? Se pare, trăiesc pe seama cui le dă crezare. Dar lecția pe care o învățași, o fi făcând cât boțul tău de caș. Înmărmurit, crocanul juratul s-a cumplit că n-o să se mai lase de-acum păcălit. Vă mulțumesc! Să iau un avion, pe ruta Washington.
acesta e un cântec pe care de mult am vrut să vi-l cânt dumneavoastră. Natura îl repetă cu astru tumult. Acesta e un cântec pe care îl ascult cu natul lipit de fereastră. Ca vechiul ceasornicar cu muzică port, cântare latentă în mine, se pune în mișcare un tainic gresor și încântă romanța trecutului mor, în freamă tenunt de suspine. Cu crengile ude și fără vezmânt, salcând la parte se-ndoaie. Pe stradă se plimbă iarnaticul vânt și fluieră în tactul acelui cânt și plânge cu lacrimi de ploaie. În casă ta poate un singur covor atacă pe nasul vertura și cărțile toate urmează în cor și începe să cânte în recul de cor, ceasornicul bate măsura. Și acum e un cântec adânc neîntrerupt, dulapul pare pe frântă și patul și sopa și scaunul rupt și vechile cadre cu flori de desubt se uită la mine și cântă. Ca undele mării izbite de dig, pereții împrejur se zonează și numai o muscă surprinsă de frig pe masă alături de un lenț de covrig cu labele în sus hibernează. Vorba lui Socrate, de la Fontaine. Socrate, ca să vrând să-ți facă, toți îi găseau cu tururi fel de fel. Ba unul călăuntru-i prea săracă și nu e demnă de un om ca el. Ba altuia fatada nu-i plăcea și mai ales cârteau toți din pricină, că încăperile din calea afară mici. Se casă iasa, abia se învârs în ea. De-a cerul zise el să fie plină, așa cum e de adevărația mici. Socrate e filozof în Grecia antică și avea Socrate dreptate când spunea că pentru acestea casa e prea mare, cât e prietenii dură fiecare, dar cine se încrede nebun, căci orică de obișnuit îți pare nimic mai rar ca un prieten bun. Câinele și măgarul, de Grigore Alexandrescu. Cu urechea plostită, cu coada între picioare, câinele trist și zalnic mergea pe o cărare. După destul umble, iată când întâlnește un măgar și-l oprește. Unde te duci? Ce rău ți s-a întâmplat? Știi? Parcă te-a plouat. Așa stai de mâncnit. Dar sunt nemulțumit. La împăratul leu în slujbă m-am aflat, însă purtarea lui de strop o să spui, m-a silit în sfârșit să fug să-l părăsesc, acum cat am să pun. Unde să-l găsesc? Numai de atâta te plângi, măgarul întrebă. Stăpânul l-ai găsit, îl vezi, de față stă. Vino numai decât la mine să te bagi, eu să-l găduiesc, nu rău să te hrănesc, nimic nu o să lucrez, nici grijă nu o să tragi. La propunerea sa, când el le-a răspuns, ascultă-mă să spui, e rău a fi supus la oricare tiran, dar strugă la măgar e mai umilitor și încă mai amar. Mulțumesc! Thank you.
o să se supere pe mine. Dar nenea ăla a spus că o să-i dea afară din casă dacă nu plătesc. Mâine, poi, mâine te pomenești că mă va da și pe mine afară din casă. Și eu banii din pușculiță nu-i dau. Așa că de-aia-i pun dulceață în pantofi, ca să nu mai vină pe aici niciodată. Nu, Maria, nu pune dulceață în pantofi. Dar cine ești tu? Și de unde știi cum mă cheamă? Eu sunt îngerul tău, păzitor. Tu ești îngerașul din îngerul îngerașul meu și mi te dă Dumnezeu? Da, eu stau pe mărul tău drept. Pofti? Aici? Dar cum încap tu aici pe umărul meu? Când stau pe mărul tău sunt amică. Mă rog. Important e că eu te sfătuiesc ce să faci. Aha! Deci tu m-ai sfătuit să tai rochia mamei să fac rochițe pentru păpușelele mele. Nu! Acela a fost aghiuță. Este pe murul tău stâng și te pune să faci prostii. Păi și tu ce faci atunci? Eu te opresc să faci prostii. Uite, e rău să pui dulceață în pantofi. Tu ești un copil bun. Cu cine semeni tu? Cu tati? Nu, că tati e chel. Atunci cu mami? Nu, că mami e grasă. Mă rog, nu contează. Trebuie să fii cu minte și să nu pui dulceață în pantofi. Bine, dacă așa te știu. Păi, frica, trebuie să pui dulceață în pantofi. Tu n-ai văzut cum s-a zis nenea ăla rău a părinții tăi? Da, tu cine mă ești? Eu sunt aghiuță. Aha, eu mai aplecă-te un pic. Sigur. Au, de asta pentru ce a fost? Fiindcă m-ai pus să tăi rochia. Păi și dacă nu tăiai, mi-ai avea o cumpă cu șilă rochite? Nu, ai dreptate, îmi pare rău că te-ai tras de o lecție. Bineînțeles că am dreptate, cum am dreptate și acum. Pune dulceața în pantofi. Nu, Maria, vrei să supere părinții tăi? Nu, nu vreau. Dă-ți așa să scape de nenea ăla meu. Vrei? Vreau. Asta zic. Maria, nu mai bine mănânci tu dulceața aia? Poftim? Să mănânc? În pantofi cu dulceața. Nu, Maria, nu asculta. Îți vrea rău. Părinții tăi o să fie sigur dat afară din casă dacă faci asta. Ba nu, ba da. Ba nu, ba da. Fii atentă. Stop! Mi-ați provocat o cădere nervoasă. Zice tatei că-i provoacă mami. Voi vă cunoașteți? Da, în vedere. De mult? De la începutul lumii. Păi atunci, nu mai bine stați voi de vorbă și vă puneți de acord și îmi spuneți și mie ce ați hotărât după? Bună idee, foarte bună idee. Cam ca la grădiniță, că nu și cu Dariu. Cred că încă se mai ceartă care vine aici să-mi ducă rupta pe în spate. Așa cum a spus mamei, bunii, nu fi mai atât niciodată. Unde rămăsesem? A, da! Thank you.
de unde să încep. De fapt, nici unde vreau să ajung. Până acum câțiva ani, credeam că totul mi se cuvine. Eram o fraieră care nu vedea decât ce vroia. Pentru mine nu existau legi, dogme, reguli. Ar fi trebuit să știu în ce mă bag. Eram o fată care credea că sunt condamnată la fericire. Și de visa mea în viață era orice ai face, nu te opri. Totul era o continuă petrecere. Câțiva tovarăși de-ai mei m-au învățat să-mi provoc fericirea. Căutând acel ceva care să facă lumină într-o zi întunecată. Aveam doar 14 ani și renunțasem definitiv la școală, pentru că nu-i vedeam rostul. După părerea mea, și cei mai buni absolvenți erau șomeri cu acte în regulă. Cu mama aveam conflicte foarte dese, pentru că ea știa că o apucasem pe drumuri greșite. Pentru că iubirea de mamă pentru copilul ei este o forță indestructibilă. Iar aceasta sufera foarte mult din cauza mea. În zilele în care banii erau puțini, mergeam la farmacie și cumpăram pastile. Îmi crea o stare de fericire în funcție de ce doză consumam. În zilele în care banii erau puțini, cu mama aveam conflicte foarte dese. Pentru că știa că o apucase pe drumuri greșite. Și pentru că iubirea de mamă pentru copilul ei este o forță indestructibilă. Iar aceasta sufera foarte mult din cauza mea. Pentru că eram amețită. Uneori chiar violentă. Ajunsesem să o chinui, să o torturez, fel și chip. Până într-o zi, când vreau să scap din mâinile ei, ea, bineînțeles, aplicându-mi o corecție, fără să vreau, i-am făcut vânt, iar în cădere s-a lovit cu capul de colțul mesei. Ore în șir s-au făcut eforturi pentru a o salva, dar a fost ziua când am rămas singură pe lume. Lipsită de libertate. De toți cei pe care îi consideram odată tovarăși. Nimeni n-a venit la mine. Deschis scrisori n-am cui. De primini nu se pune problema. Viața în închisoare este teribilă. Este un curs zilnic pentru supraviețuire. Aici nu există clipă de fericire. Văduva și găina, de eso. O văduvă bătrână și săracă, având doar o găină care îi dă un nou pe zi mâncare. Au hotărât cu minte ei buimacă că e puțin și prin urmare e necesar încă un nou să-i facă. Spuse deci la ea și cu dichis, și spuse implorând-o foarte. Tăinulită Constituția ce cuvintele se spun, dar i-am zis să facem treaba ca la acasă. Vreau fie puțin un nou umplut. Prietis! O mângâie duios, o ceartă, o pedepsește și o iartă. Încă un nou să-i facă, numai unul. Îi dă pe zi de 7 ori dejunul. Găina însă, tristă soartă, din acea zi n-a mai ouat niciun nou. De la bâncina sre nepoți, e veche vorba. Și o știm cu toții. Dar tot vă spun, nu-i bună locomia nici de cum.
de la fontan. Musco, știi că te iubesc. Pentru ce nu vii la mine? Eu sunt bun și știi tu bine. De mâncare toată viața am dulcețuri. Ce zici tu? Vii la mine? Cum să nu? Mie-mi place mult dulceața. La dulcețuri deșchemată, musca merge bucuroasă. Dar ea s-a văzut îndată, prinsă în pânză și încurcată. Ea se bate în sus și jos, nu mai poate de oboseală. Am pățit-o! Iată! Mor! Zicea tânguitor. Pe cel les de crezător, toată lumea îl înșală. Mă uit mereu la barometru și mă înfior când scade un pic, căci soarele e tot mai mic în diametru. Dar pe sub cerul cald ca mai, trec zile albe după zile, mai nestătornice și mai subtile. Întârziată fără vreme, se plimbă toamna prin grădin cu falduri mantiei plin de crizanteme. Și cum abia plutește în mers ca o marchiză, de parcă întregul univers privește în urmă-i cu surpriză. Un iubiac nedumerit, de alura ei de domnișoară, s-a îngâlbenit, s-a zăpăcit și de emoție a înflorit a doua oară.
grozav. Deci ninge frumos în ajunul anului nou. Ce noapte, ce frig și ce zi proastă am avut. Nimeni n-a cumpărat de la mine nimic. N-am niciun ban și mi-e foarte foame și îngrozitor de frig. Dar parcă luminile n-au să luce niciodată așa pe la ferestreca în această noapte. Iar mirosul ăsta de friptură de pe stradă, parcă n-a fost niciodată gara acest stagion al anului nou. Ce frig, parcă e din ce în ce mai frig. Totuși nu vine să merg acasă. Am toate chibriturile și niciun bănuț măcar. Tata are să mă bată și în plus acasă nu e tot la fel de frig. Dacă locuim tocmai sub acoperiș, unde vântul suflă voi? Chiar dacă au fost acoperit de crăpăturile cu paie și trențe vechi. Un chibrit. Poate le-ar face mai bine. O să le facă mai bine. Pare că stau lângă o sobă mare și fierbinte, care are deasupra un capac lucios de aramă. Înăuntru are de focul și așa de cald. Dar ce oare asta? O, daie cu masă și fața de masă albă. Și ce porțelanuri subțiri și scribitoare. Iar în mijlocul mesei stă o găscă umplută cu prune și mere. Și ce miros plăcut răspândește. Găsca a sărit de pe masă și a venit cu furculița și cuțitul în spinare până la mine. Ce pumn de Crăciun frumos! E mult mai mare și mai podobit decât am văzut până acum pe geamul ăla de gustorul cel bogat. Mii de lumânărele ar pe crengile verzi și poze de tot felul, ca cele care împodobesc ferestrele prăvăliilor, care parcă îmi zâmbeau când le admiram. Luminile! Luminile! Unde au dispărut? S-au transformat în stele și una dintre ele a căzut. A tras o dură mare de foc pe cer. A murit cineva! Și bunica îmi spunea că trăia. Când cade o stea, un suflet se înalță la Dumnezeu. Ce lumină mare! E bunica în picioare și este așa de strălucitoare! Mă privește plâns și duios! Bunica, ia-mă cu tine! Când s-o stinge chibritul, n-o să te mai văd! Vei pieri și tu din fața ochilor mei! Ca și soba din fier, ca și gâsca friptă, ca și frumosul pom de Crăciun! S-a făcut lumină de ziua! Niciodată, bunica, n-ai fost atât de frumoasă! De mare! Bunică, parcă zburăm amândouă vesele și strălucitoare! Și așa de sus, așa de sus. Mai mi-e nici frig, nici foame, nu mai am nici griji. Astăzi îmi promit că-ți fi fia mea. Visez-o la tine,
pot să-mi ascult, nu pot să-mi ascult inima. Și astăzi îmi promit.